Puiu! Adă-te rog niște apă! Ia, hai încă o dată! Hai, vină! Puiu! Deci niște clătite? Da, vreau! Cu gem! Dar vorbește mai tare tu! Gem, da? О, не гнито идей. Gem tu vrei, da? Îți dau eu, moș, numai gem. Așa. Так. Ca să pun. GoPro, стоп видео. GoPro, стоп видео. Так. Ага, клей. Да ну, GoPro, стоп видео. Так. Джем, да? О, не то идея. Gem tu vrei, da? Las că-ți dau eu ție gem. Numai gema să-ți dau. Facem așa. Așa ca să nu se observe. GoPro, stop video. Gata? Dar tu să nu mai spui că să-mi spui cum bun, prost am dai și gata. Hai. Poftim. O, mersi, mersi. Ia să gustăm, să vedem cum e. What? Și asta? Șapă. Șapă? E, las că fac și eu ție, să vezi tu. E... GoPro, stop video. Gata ești? Duc eu să beau niște apă, că am gustul ăsta de ceapă în gură. De-am stai, trebuie încă o dată. GoPro, stop video. Bun. Ce-a făcut el? Ui! GoPro, stop video. Hai să-mi și apa. Nu. Îi pui eu, dar trebuie să o strângi. Cine vine și afidește de ce-ți faci aici și lasă apa mai departe să curgă. Au, încet că șerșie. Și nu lasă apa mai departe să curgă. GoPro, stop video. Hai. Ui, cine a făcut-o acolo? Hai. Ui, cine a făcut-o acolo? Mai tare, oleacă. Mai tare, vorbește mai tare, că nu se aude. GoPro, sнимай video. Gata, filmează. Оп, стоп, стоп. Тик-так. Ну. Нормально. Да ну. Я понял нормально, ты не кадишь, не ну плачь. Не ма деранжаться ловить. GoPro выключится.
GoPro stop video. Ce ne-a făcut el? Băi! GoPro stop video. Hai! Ce te râzi, puiu? Hai! Of, și-am obosit. Dar nu mâncăm și noi ceva? Nu, cum e somn. Pui, dar și te râzi, iară. Ia că și te râzi, ia că și te râzi. Nu? Să filmăm o dată din prima și gata. Hai că stăm până mâine și avem de montată. GoPro stop video. Hai. Mai tare, pui, vorbești și nu se aude. Vorbește mai tare, că nu se aude nic. Vezi că îți rup cap, mai n-ai chicat jos. GoPro stop video. Hai! Și-am obosit. Dar nu mâncăm și noi ceva? Nu, că mi-e somn. Am să fac eu ție. Opa! Oa! Hai, pui, și faci. Nu e că și faci. Hai, și-ați filmăm 10 ceasuri. Hai, nu te râdi. Nu trebuie să fac și tu să te dai în... Hai! Dar nu mâncăm și noi ceva? Nu, că mi-e somn. Las că nu știu ce fac eu ție. Opa! Oa! Hai, puiu, nu? E, puiu, hai că eu uite sincer, dar mă... Hai! Dar tu zic, hai, ești gata? Gata? Stai că aici ne-o da niște bani ca tu, nu știu. GoPro să mai video. GoPro stop video. Păi eu! Da. Dar nu da, strigă de acolo tare. GoPro stop video. Hai! Da. Opa! Și asta. E ca să scriu cum tu ne-ai făcut. Ia vin încoace. Vin încoace. Vin încoace. Las ca să-ți fac eu ție să vezi tu. Las că, puiu, stai acolo că eu trebuie să grăiesc cu tine. Da. Stai după colț acolo și te uiți așa și te râzi, bun? Bun? Hai. Hai, puiu. Ce te bălbăi? Hai. N-apoi, ține. Opa! Mersi. Și asta. Vin încoace. Vin încoace. Las ca să o fac eu ție.
A, dar stai că nu s-a stâns lumina încă o dată. Trebuie să aprind lumina, nu merge. GoPro stop video. Hai. Ți-că am pus niște mâncare la fier. Am pus niște hrișcă la fier, să ai grijă. GoPro sнимai video. Oh, și nu s-a luat cheie. Cine? Eu sunt, deschide ușa. Da mai stai un pic afară că nu ți-a fi nimic. Deschide ușa. Nu deschid. Nu deschide-o. Nu, papa. Las mai stai o leacă afară că nu i-a fi nimic. GoPro stop video. N-am înțeles. Dar și nu s-a luat cheie. Cine? Eu sunt, deschide ușa. Dar mai stai o leacă afară că nu ți-a fi nimic. Deschide ușa. Nu deschid. Deschide-o. Nu, papa. Azi mai stai o leacă afară că nu e fi nimic, să mai răcori un pic. GoPro stop video. Eu sunt, deschide ușa. Mai stai o leacă afară că nu ți-a fi nimic. Deschide ușa, amu. Nu deschid. Amu, deschide. Nu, papa. GoPro stop video. GoPro stop video. Îs eu, deschide ușa. Hai cu o dată. GoPro stop video. GoPro stop video. GoPro stop video.